În copilărie, sufletului meu îi plăcea să cugete cum s-a înălțat Domnul la ceruri. Îmi lipsește un rând aici. Probabil spune că atunci când am început să fac păcate, nu îmi mai aduceam aminte de înălțarea Domnului. Mai apoi însă, sufletul meu și-a cunoscut păcatele lui și am fost cuprins de mare mâhnire pentru că am întristat pe Domnul și mi-am pierdut îndrăzneala la Dumnezeu și la Maica lui Dumnezeu. Îmi era scârbă de păcatele mele și am luat hotărârea de a intra în mănăstire ca să mă rog lui Dumnezeu pentru ca Domnul cel milostiv să-mi ierte păcatele mele. După încheierea serviciului militar, am venit în mănăstire și curând după aceea m-au năpădit gândurile și ele mă alungau din nou în lume să mă căsătoresc. Dar mi-am spus cu hotărâre în suflet, voi muri aici pentru păcatele mele. Și m-am apucat să mă rog cu tărie ca Domnul să-mi ierte mulțimea păcatelor mele. După o vreme m-a năpădit duhul deznădejdei. Mi se părea că Dumnezeu m-a lepădat cu totul și că nu este mântuire pentru mine, ci în suflet se vede limpede o pieire veșnică. Simțeam în suflet că Dumnezeu este nemilostiv și neînduplecat. Această stare a durat un ceas și ceva mai mult. Duhul acesta era atât de copleșitor și chinuitor că este înspăimântător și nu mai să-mi aduc aminte de el. Sufletul nu are putere să-l îndure multă vreme. În aceste minute pot să pierd pentru vecie. Domnul ce milostiv a îngăduit Duhului rău să ducă o astfel de luptă cu sufletul meu. A trecut puțin timp, m-am dus la biserică pentru vecernie și privind la icoana Domnului am spus: Doamne Iisuse Hristoase, miluiește-mă pe mine, păcătosul. Și odată cu aceste cuvinte am văzut în locul icoanei pe Domnul viu și harul Sfântului Duh a umplut sufletul meu și tot trupul meu. Și așa am cunoscut prin Duhul Sfânt că Iisus Hristos este Dumnezeu și am fost cuprins de dorința dulce de a suferi pentru Hristos. Din clipa în care am cunoscut pe Domnul, sufletul meu i-a tras spre El și nimic nu mă mai veselește pe pământ. Singura mea veselie este Dumnezeu. El este fericirea mea, El este puterea mea, El este înțelepciunea mea, El este bogăția mea. Doamne, luminează-mi prin Duhul Tău ce sfânt ca tot să înțelegem iubirea Ta. Prin tâlharul de pe cruce și prin Fiul cel risipitor, Domnul ne-a arătat cum vine El cu iubire în întâmpinarea păcătosului care se căiește. Se spune că Tatăl l-a văzut de departe și s-a făcut milă și alergând a căzut pe grumazul lui și l-a sărutat. Nu i-a făcut niciun reproș, ci a înjunghiat vițelul cel gras și a poruncit ca toți să se veselească. Așa este mila și iubirea lui Dumnezeu. Dar omului păcătos, Domnul îi pare neînduplecat pentru că nu este har în sufletul lui. Iar lipsește un rând aici și spune cum gândea el. Dacă îl voi ruga pe Dumnezeu din inimă să-mi ierte păcatele, mă voi mântui poate. Dar dacă în rai nu voi afla părinții și rudele mele, mă voi mâhni pentru ei pentru că îi iubesc. Ce fel de rai va fi însă pentru mine acela dacă acolo mă voi întrista pentru rudele mele ce se vor duce poate în iad? Acest frate păcătos gândea despre împărăția cerurilor. Vorbește despre el. Așa cum pe pământ niciun praznic nu este vesel dacă nu sunt de față rudele și cei apropiați, tot așa și în rai mă voi întrista dacă nu voi vedea acolo rudele pe care le iubesc. Așa a gândit el, vorbește tot despre el, despre Sfântul Siluan, despre el însuși. Așa a gândit el timp de 6 luni și într-o zi, în timpul vecernii, fratele și-a ridicat privirea asupra icoanei Mântuitorului și a făcut această scurtă rugăciune de 5 cuvinte. Doamne Iisuse Hristoase, miluiește-mă pe mine păcătos. Și vede icoana făcându-se Mântuitorul viu și sufletul și trupul fratelui s-au umplut de o dulceață negrăită și sufletul lui a cunoscut prin Duhul Sfânt pe Domnul nostru Iisus Hristos și a înțeles că Domnul e milostiv,
frumos și negrăit de blând și sufletul a înțeles că iubirea lui Dumnezeu face ca omul să nu-și mai poată aduce aminte de nimeni și din acea clipă sufletul lui arde de iubire pentru Domnul. Slavă Doamnei milostivirii tale! Tu ai dat sufletul să cunoască cât de mult iubești zidirea ta și sufletul cunoaște pe stăpânul și făcătorul său. Domnul a dat sufletului omului o cunoaștere îndeajunsă a lui Dumnezeu, și sufletul s-a îndrăgostit de făcătorul lui și se bucură foarte. Milostiv este Domnul nostru și în acest cuvânt orice gând încetează. Sufletul e copleșit de stăpânul. El îi dă odihnă și prin Dumnezeu, rămânând în el, sufletul uită pământul și iubește numai pe Domnul și nu-și află odihna în nimic decât numai în ziditorul lui. Dar din când în când varsă lacrimi fierbinți. De ce am întristat pe Dumnezeu cel atât de milostiv? Domnul a chemat sufletul păcătos la pocăință și el s-a întors la Domnul, iar el l-a primit cu milostivire și s-a arătat lui. Și sufletul omului a cunoscut pe Dumnezeu, un Dumnezeu milostiv, mărinimos și dulce, și s-a îndrăgostit de el până la sfârșit, se avântă spre el nesăturat după mulțimea dogorii iubirii și nu-l poate uita prin această dogorire a iubirii pentru Domnul, pentru că această dogoare a iubirii pentru Domnul nu lasă sufletul să-l uite nici ziua, nici noaptea. E o minune pentru mine că Domnul sunt unele linii care nu se pot citi, este o problemă cu formatul acesta. E o minune pentru mine că Domnul nu m-a uitat pe mine zidirea lui cea căzută. Unica din deznădejde sau cântând că Domnul nu le va ierta păcatele. Aceste gânduri vin de la frășmașul. Domnul e atât de milostiv că nu putem pricepe lucrul acesta, cât de milostiv e. Cel al cărui suflet s-a umplut de iubirea lui Dumnezeu în Duhul Sfânt, acela știe cum iubește Domnul pe om. Dar când sufletul pierde această iubire, atunci se întristează și tânjește și mintea lui nu vrea să se oprească, ci caută mereu pe Dumnezeu. Un diacon mi-a povestit lui Sfântului Siluan. Asta e ce a povestit diaconul. Sfântul Siluan era la Sfântul Munte Athos, care este un munte cu mănăstiri ortodoxe, creștini ortodoxe. Sfântul Siluan a trăit la mănăstirea rusească din Muntele Athos. A murit în 1838. Deci asta redă Sfântul Siluan ce i-a povestit lui un diacon de acolo, de la Muntele Athos. Spune diaconul: mi s-a arătat Satana și mi-a spus: iubesc pe cei mândri și ei sunt ai mei. Tu ești mândru și eu te iau cu mine. Dar eu i-am spus Satanei: eu sunt mai rău decât toți. Și Satana s-a făcut nevăzut. Și eu am fost izbitit în chip asemănător când mi se arătau demonii. Eram puțin înfricoșat, dar am spus: Doamne, Tu vezi că demonii nu mă lasă să mă rog. Spune-mi ce trebuie să fac ca demonii să se îndepărteze de mine. Și Domnul a grăit în sufletul meu: sufletele celor mândri suferă pururea din pricina demonilor. Și eu am spus: Doamne, fă-mă să înțeleg ce trebuie să fac pentru ca sufletul meu să fie smerit. Și am primit acest răspuns în sufletul meu: ține mintea ta în iad și nu deznădăjdi. Din acea clipă am început să fac așa și sufletul meu și-a găsit odihnă în Dumnezeu. Sufletul meu a învățat de la Domnul smerenia. Domnul mi s-a arătat într-un chip neînțeles și a îndulcit sufletul meu cu iubirea Lui, dar apoi s-a ascuns și acum sunt atras de El ziua și noaptea. Păstor bun și milostiv, El m-a căutat pe mine, oaia sa cea rănită de lup, și a alungat. Sufletul meu cunoaște mila Domnului față de omul păcătos și scriu adevărul înaintea faței lui Dumnezeu, că noi toți păcătoși ne vom mântui și niciun suflet nu va pieri dacă se păcăiește, pentru că niciun cuvânt nu poate descrie cât de bun este după fire Domnul.
Întoarce-te, suflete, la Domnul și spune: Doamne, iartă-mă. Și nu gândi că Domnul nu iartă. Mila Lui nu poate să nu ierte. Și El iartă și sfințește de grab. Așa învață Duhul Sfânt în biserica noastră, Biserica Ortodoxă. Domnul este iubire. Gustați și vedeți că bun este Dumnezeu, scrie Scriptura. Psalmii 33,9. Sufletul meu a gustat această bunătate a Domnului și Duhul meu se avântă spre Dumnezeu și Duhul meu se avântă spre Dumnezeu neîncetat ziua și noaptea. Încep să scriu despre iubirea lui Dumnezeu și nu mă pot sătura de aceasta, pentru că amintirea Dumnezeului celui atotputernic înrobește sufletul meu. Din Duhul Sfânt iese iubirea și fără această iubire nimeni nu poate gândi despre Dumnezeu așa cum se cuvine. Prin Duhul Sfânt este cunoscută iubirea lui Dumnezeu pentru noi pe care Dumnezeu o varsă peste robii săi, ca ei să se roage pentru norod. Și n-aș fi știut aceasta dacă nu m-ar fi învățat harul. Să nu credeți că aș fi într-un mare har sau că sunt în înșelare. Nu, am cunoscut doar harul în desăvârșirea lui, dar trăiesc mai rău decât ultimul și cel mai întunecat bărbat. Sunt schimonah, dar sunt nevrednic de această stare. Nu doresc decât să mă mântuiesc. Nevoințe nu am de niciunele, dar Domnul mi-a dat să gust harul Duhului Sfânt, care a învățat sufletul meu să cunoască calea lui Dumnezeu care îi duce la împărăția cerului. Sunt mâhnit că nu trăiesc drept, dar nu pot mai mult. Știu că sunt sărac la minte, că am puțină carte și sunt și păcătos. Dar Domnul iubește și pe unii ca aceștia și de aceea sufletul meu i-a tras din toate puterile lui să lucreze pentru el. O, cât de mare este mina lui Dumnezeu! Sunt un om atât de ticălos și de rău, dar Domnul mă iubește atât de mult. El este însuși iubirea și pe toți iubește așa, și îi cheamă cu milostivire la El. Veniți la mine toți cei osteniți și împovărați și eu vă voi odihni pe voi. Matei. Această odihnă a Duhului Sfânt, sufletul o primește prin pocăință. Suntem acum ultimii monahi, dar chiar și acum sunt încă mulți nevoitori asceți pe care Domnul i-a ascuns pentru că ei nu fac minuni arătate, dar în sufletul lor se săvârșesc în fiecare zi adevărate minuni, numai că oamenii nu le pot vedea. Iată o minune, când sufletul înclină spre mândrie, el se cufundă în întuneric și deznădejde. Dar când se smărește, atunci vin bucuria, străpungerea inimii și lumina. Cine nu se nevoiește, cine nu se căiește sincer, acela nu cunoaște, nu simte harul. Dar Domnul a dat cu milostivire oamenilor pocăința și cei ce se pocăiesc se mântuiesc toți fără excepție. Celui care are harul, vrăjmașul îi aduc laude, iar când sufletul se lasă înșelat de ele, pierde prin aceasta harul. Și sufletul simte că harul pleacă, dar la început nu înțelege că aceasta este pentru mândrie și numai după îndelungate lupte învață smerenia. Când pierde harul, sufletul se mâhnește foarte și spune: de ce am pierdut prin neascultarea mea pe Domnul? Când se va sătura iarăși sufletul meu de iubirea lui Dumnezeu? Când se va bucura iarăși de Domnul? Când se va veseli iarăși inima mea și se va umple de înțelepciunea lui Dumnezeu, ca Dumnezeu să mă iubească așa cum l-a iubit pe prorocul David pentru blândețile lui, sau pe Moise pentru că a fost credincios în toată casa Domnului. Domnul ne iubește în sfârșit de mult. Aceasta din Sfânta Scriptură și din experiența personală. Sufletul meu păcătuiește cu gândul ziua și noaptea, dar eu spun: iartă-mă, Doamne, că sunt tare neputincios și dă-mi pacea Ta pe care o dai robilor Tăi.
și sufletul își găsește numai decât pacea. Domnul spune, fericiți făcătorul de pace. Și eu mă gândeam, o parte din timp o să mă voi liniști, iar restul timpului voi face pace între oameni. Și m-am așezat într-o chilie lângă un frate iute la mânie și vorbind cu el, am început să-l îndemn să trăiască în pace cu toți și să ierte pe toți. El m-a rădat puțin, apoi a izbucnit la mine atât de nepraznic, încât a trebuit să părăsesc chiar și chilia și de-abia am scăpat de el și mult am plâns atunci înaintea lui Dumnezeu pentru că nu s-a păstrat pacea. Și am înțeles că trebuie să căutăm voia lui Dumnezeu și să trăim așa cum vrea Domnul și să nu născocim nevoințe ascetice pentru noi înșine. Am făcut multe greșeli de acest fel. Citeam și mi se părea că ar fi bine să fac așa cum citeam, dar în fapt e și altceva. E un lucru chinuitor să trăiești fără un bătrân stareț, așa se spunea, un duhovnic. Cred că duhovnic aici înseamnă și sfătuitor duhovnic, nu doar persoana care spovedește. Sufletul neîncercat și lipsit de experiență nu înțelege voia lui Dumnezeu și îndură multe întristări înainte de a învăța smerenia. Chiar la început, când eram frate tânăr, sub ascultare am spus duhovnicului că primisem un gând de curvie și duhovnicul mi-a răspuns, niciodată să nu-l mai primești. Și de atunci s-au scurs 45 de ani și n-am mai primit un gând de curvie, de desfrânare. Nici nu m-am mai mâniat vreodată pe cineva, pentru că sufletul meu își aduce aminte de iubirea Domnului și de dulceața Duhului Sfânt și uită-o care. Acum 15 ani, Părintele Egumen, Arhimandritul Mihail, l-a trimis pe Sfântul Silon a murit în 1838 și a fost locuit în Muntele Athos, cred, 48 de ani, poate plecat acolo înainte de anii 1900. Deci, acum 15 ani, Părintele Egumen, Arhimandritul Mihail, l-a trimis pe Părintele nu spune numele, cu ascultare la barca mănăstirii, dar acest părinte a spus, nu mă duc. Atunci Egumenul l-a întrebat, unde vrei să te duci? Părintele i-a spus, să tai lemne în pădure. Și când s-a dus, la puțin timp a căzut după el un pom, un copac, și a rămas mult timp bolind la pat și s-a căit pentru neascultarea sa. Tot așa și eu am sfârșit prin a dobândi o ascultare după voia mea. Lucram la economat, era economul mănăstirii, adică, nu știu, să organiza lucrările mănăstirii, poate. Deci lucram la economat și doream să mă duc să viețuiesc în liniște ca isihast la vechiul Rusicon. Este o anexă a mănăstirii rusești. Acolo se postea post continuu, toată săptămâna se mânca fără ulei, afară de sâmbătă și duminică, și datorită acestui post puțin mergeau acolo. La Arhondaric era pe atunci Părintele Serapion, care mânca numai pâine și apă, iar după el a venit la Arhondaric Părintele Onisifor. Acesta din urmă atrăgea multă lume la sine cu blândețea, smărenia și darul cuvântului. Era atât de blând și smerit și fără cuvinte, numai uitându-te la el te îndreptai. Așa un caracter de liniștit și bun avea. Am trăit multă vreme împreună cu el. Schimonahul Savin a stat 7 ani fără să se culce pe pat ca să se odihnească. Părintele Dosifei era în toate privințele un monah model. Părintele Schimonah Anatolii avea darul pocăinței și îmi spunea, mulți ani n-am știut că lucrează harul, dar acum știu. A primit harul pe când era la trapeză, la masă. Aici era și Părintele Israel, care o văzuse pe Maica lui Dumnezeu. Era foarte bătrân pe când trăia încă în Rusia. El s-a dus la cuviosul Serafim de Sarov și l-a văzut în viață. Părintele
Israel trăia într-o colibă, acolo unde sunt acum grădinile de zarzavat, acolo unde era fânul pe care îl coseam. Într-o zi m-am dus la el, ședea pe băncuță sub un stejar verde, era foarte înalt și foarte slab și ședea cu mătănile în mâini. Eu eram un tânăr, m-am îndreptat despre el, m-am închinat adânc și cu evlavie mi-am spus: binecuvântează, Părinte. El mi-a răspuns cu blândețe: Dumnezeu să te binecuvânteze, copilule al lui Hristos. I-am spus: Părinte, iată, viețuiești singur, numai bine ca să te ocupi cu rugăciunea minții. El mi-a spus: rugăciune fără minte nu este, dar iată, noi suntem fără minte. Rugăciune fără minte nu este, dar iată, noi suntem fără minte. M-am rușinat și n-am îndrăznit să-l întreb mai multe, dar n-am înțeles sensul cuvintelor lui. Mai târziu însă am înțeles ce înseamnă noi însă suntem fără minte, pentru că nu știm să viețuim așa cum se cuvine și să lucrăm pentru Dumnezeu. Afară de bătrânul Israel, la noi în mănăstire mai erau doi care se duseseră la cuviosul Serafim, Părintele Savin și Părintele Serafim. Ei erau dintr-un oraș. Iată la ce nevoitori așteți doream să mă duc și să trăiesc împreună cu ei, Și rugându-mă cu tărie de egumen, am sfârșit prin a-l îndupleca și am părăsit economatul. S-a dus să trăiască cu acești pusnici. Dar nu i-a plăcut lui Dumnezeu să trăiesc acolo și după 1 an și jumătate m-a chemat înapoi la vechea ascultare, pentru că aveam experiență în construcții, că atunci se construia mult la Mănăstirea Rusească. Dar pentru rânduiala de sine, Domnul m-a pedepsit și la vechiul răsicon, de fusese la ascița aceea, am răcit la cap și de atunci sufăr neîncetat de durere de cap. Astfel e nevoie să cunoaștem voia lui Dumnezeu prin egumenul mănăstirii, el desigur era călugăr, iar nu să stăruim după ceva, luându-ne după noi înșine. Iubirea lui Dumnezeu dă puterea de a petrece toată noaptea în rugăciune, dar iată, eu, neputincios fiind, scrierile cele mai multe sunt scrise când era bătrân, dar iată că eu, neputincios fiind, nu mai pot aceasta din pricina durerilor de cap și trebuie să mă odihnesc. Durerile de cap mi s-au dorit, fiindcă am stăruit în dorința mea și am lăsat economatul pentru pustie, pentru a avea mai multă libertate pentru rugăciune, dar Domnul a vrut ca eu să fiu toată viața econom în mănăstire. De 2 ori am fost numit responsabil cu construcțiile, odată econom șef, dar am refuzat și pentru aceasta Domnul m-a pedepsit. Mai târziu nu mai am înțeles că de fiecare e nevoie la locul lui și că toți se mântuiesc fără nicio legătură cu poziția socială, meseria sau rangul lor. Când soborul mănăstirii m-a numit econom în locul părintelui Severin, după ce am ajuns în chilie, am început să mă rog. Era la mănăstire, înapoi la mănăstirea mare. Am început să mă rog: Doamne, Tu mi încredințezi puterea de grijă de marea noastră mănăstire. Ajută-mi să îndreptez bine acest lucru, să-l fac bine. Și în sufletul meu am primit acest răspuns: adu-ți aminte de harul Duhului, Sfântului Duh și străduiește-te să-l ai mereu. Alt paragraf. Sufletul meu e întristat. Din pricina bolii nu pot sluji Domnului. Durerile de cap mă chinuie și harul care biruie durerile nu este cu mine. Când are în el un har mare, sufletul dorește să sufere. Astfel, în mucenici era un mare har și trupul lor se bucura împreună cu sufletul când erau chinuiți pentru Domnul cel iubit. Cine a făcut experiența acestui har, acela cunoaște acest lucru. Noi însă trebuie să îndurăm bolile. Boala și sărăcia smeresc pe om până la capăt. M-am dus să-l vizitez pe părintele S, care era bolnav, și l-am întrebat: cum îți merge? El însă, înfuriindu-se din pricina bolii, în loc de răspuns: nu văd ce scrie aici, dar țin minte că era, aruncat cu ceva sau ceva de genul ăsta.
Iar lipsește un paragraf și urmează scris: în ziua în care a fost tuns în schima cea mare, m-am dus să-l văd ca să-l felicit și l-am întrebat. Probabil că e vorba de aceeași persoană. Cum îți merge? Cum îți merge? Iar el mi-a răspuns cu bucurie: ca la Sfântul Botez, mi-a dat Domnul în dar harul său. Și începând de atunci a îndurat ușor boala lui și s-a săvârșit în mare pace, pentru că dulceața Duhului Sfânt covârșește toată dulceața inimii. Deci e vorba de același om care se supărase prima dată când a fost întrebat de boală. Domnul dă păcătoșilor harul Duhului Sfânt și de aceea e tare credința noastră. Cum vom mulțumi Domnului pentru iubirea Lui pe care o simțim în fiecare zi și în fiecare ceas? L-am întrebat pe un tânăr schimonah dacă n-a pierdut harul care i s-a dat la tunderea în schima cea mare. Trecuseră 12 zile de la tunderea în schima cea mare. Mi-a spus: deși sunt bolnav, simt în sufletul meu harul lui Dumnezeu. Am mai trecut 10 zile și am pus din nou aceeași întrebare și el mi-a răspuns cu fața veselă: slavă lui Dumnezeu, simt mila lui Dumnezeu. Am fost ispitit. Când sufletul meu a pierdut smerenia, atunci m-am făcut arsăgos. Dar sufletul meu și-a adus aminte de smerenia lui Hristos și am sentat după ea și am început să mă rog lui Dumnezeu să mă ierte și să curețe Duhul meu de mândrie, sufletul meu de mândrie și să-mi dea pace. Și când sufletul meu a urât păcatul, Duhul Sfânt m-a învățat rugăciunea neîncetată și iubirea. Și am cunoscut cât de mult iubește Domnul rodul său, poporul său, și îndeosebi pe cei morți, și în fiecare seară și am cunoscut cât de mult iubește Domnul poporul său și îndeosebi pe cei morți și în fiecare seară vărsam lacrimi pentru ei, pentru cei morți. Mi-e milă de oamenii care se lipsesc pe ei înșiși de un Domn atât de milostiv. Într-o zi am spus duhovnicului: mi-e milă de oamenii, ce am spus, mi-e milă de oamenii care se chinuie în iad și în fiecare noapte plâng pentru ei și sufletul meu se chinuie atât încât îmi e milă chiar și de demoni. Și duhovnicul mi-a spus că această rugăciune e de la harul lui Dumnezeu. Un nevoitor ascet m-a întrebat: plângi pentru păcatele tale? I-am spus: plâng puțin, dar plâng mai mult pentru morți. Atunci mi-a spus: plânge pentru tine însuți, pentru ceilalți se va milostivi Domnul. Așa spunea să facem egumenul Macari. L-am ascultat și am început să fac cum mi-a spus. Am încetat să mai plâng pentru cei morți, dar atunci au încetat și lacrimile pentru mine însumi. Am vorbit despre aceasta cu un alt nevoitor, ascet, care avea darul lacrimilor. Îi plăcea să se gândească la patimile Domnului, cum Domnul, Împăratul Slavei, a suferit atât de mult pentru noi. Și l-am întrebat pe acest nevoitor. El a suspinat și a zis: dacă mi-ar fi cu putință să-i scoate pe toți din iad, și numai atunci sufletul meu și-ar găsi pacea și s-ar bucura. Zicând aceasta, a făcut o mișcare cu brațele ca și cum ar aduna snopi de grâu pe câmp și lacrimile au curs în ochii lui. După aceea nu m-am mai oprit din rugăciune pentru morți. Lacrimile s-au întors și suspinam mult rugându-mă pentru ei. Dacă omul este obișnuit cu păcatul, va fi necontenit atras de păcat și demonii îl vor împinge spre el. Dar dacă omul s-a obișnuit cu cele bune, Dumnezeu îl va ajuta cu harul său. Tot așa, dacă te obișnuiești să te rogi neîncetat, să iubești pe aproapele și să plângi în rugăciune pentru întreaga lume, atunci sufletul va fi atras spre rugăciune, lacrimi și iubire. Și dacă te obișnuiești să dai milostenie, să fii întotdeauna deschis față de Părintele Duhovnicesc la spovedanie, atunci vei lucra totdeauna așa și îți vei găsi odihna în Dumnezeu. Sufletul căruia îi place să o sândească pe oameni sau care e neascultător sau neînfrânat sau a lăsat pocăința,
Nu poate să scape de cursele demonilor și să se libereze de gândurile rele, dar dacă plânge pentru păcatele sale și iubește pe fratele său, Domnul îi va da lacrimi pentru întreaga lume. Doamne, dăm lacrimi ca sufletul meu să plângă din iubire pentru fratele ziua și noaptea. Și iată, Domnul ascultă rugăciunea și dă sufletului lacrimi mari. Domnul ne iubește atunci când în rugăciune vărsăm lacrimi de iubire, din iubire și ne ascultă cu milostivire. Mergeam într-o zi de-a lungul în câmp, ducându-mă la tabără, un nume rusesc, vorbește, cred că vorbește de momentul în care, înainte de a intra în mănăstire, unde staționa batalionul nostru de geniu, el a făcut armata înainte să intre în mănăstire, spre satul Colpino, ca să pun la poștă niște bani pe care vreau să-i trimit la Sfântul Munte, dar pe drum s-a dărpezit drept spre mine un câine turbat și, când a ajuns aproape de mine, am spus numai, Doamne, miluiește! Și la aceste cuvinte, o putere nevăzută a împins câinele la o parte, ca și cum s-ar fi izbit de ceva, și ocolindu-mă s-a îndreptat spre Colpino, satul acela. Acolo a mușcat pe mulți și a pricinuit mult rău la oameni și la oi. Din această întâmplare am înțeles cât de aproape este Domnul de omul păcătos și cât de repede ascultă rugăciunea lui. Într-o zi, fără să fie nevoie, am omorât o muscă, a strivit o muscă și ea, nenorocită, se târa în chinuri țin minte că pe masă, în altă versiune. Deci o lovit-o, dar nu murise imediat și era rănită. 3 zile după aceea am plâns pentru cruzimea mea față de o făptură a Domnului și din acea clipă mi-aduc aminte pururea de această întâmplare. La mine, în magazie, la mănăstire, pe balconul depozitului erau niște linieci și într-o zi am vărsat peste ei apă fiartă. Și iarăși am vărsat multe lacrimi pentru aceasta după ce a făcut lucrul acela. Și după aceea n-am mai făcut rău niciunei făpturi. Într-o zi, mergând la mănăstire spre vechiul Rusicon, am văzut pe cărare un șarpe tăiat în bucăți și fiecare din bucăți se zbătea încă în convulsiuni și am fost cuprins de milă pentru întreaga zidire, pentru fiecare făptură care suferă și am suspinat mult înaintea lui Dumnezeu. Duhul lui Dumnezeu învață sufletul să iubească tot ce-i viu, așa încât el nu vrea să mai vatemă nici măcar o frunză verde dintr-un pom și nu vrea să strivească nici o floare a câmpului. Astfel, Duhul lui Dumnezeu ne învață iubirea pentru toate și atunci sufletul suferă împreună cu fiecare ființă, iubește chiar și pe vrăjmași și plânge chiar și pentru demoni, pentru că au căzut din bine demonii. De aceea Domnul ne-a poruncit să iubim pe vrăjmași și Duhul lui Dumnezeu ne dă puterea de a iubi. Și dacă suntem neputincioși și nu este în noi iubire, să rugăm fierbinte pe Domnul, pe Preacurata lui Maică și pe toți Sfinții și într toate ne va ajuta Domnul care ne iubește atât de mult. Și când El atinge sufletul și trupul, totul în noi se schimbă și este mare bucurie în suflet, fiindcă îl cunoaște pe Făcătorul Său și milostivirea Lui cea neînțeleasă. Sunt oameni care se leagă de viețuitoare și le privesc, le mângâie și vorbesc cu ele. Ei au lăsat iubirea de Dumnezeu și prin aceasta se pierde în ei și iubirea de frați, pentru care Hristos însuși a murit în mari chinuri. A face aceasta e un lucru lipsit de minte. A hrăni animalele și vietățile și a nu le bate este legat de mila omului față de ele. Ține de mila omului față de ele. Dar a te lega de ele, a le iubi, a le privi și a vorbi cu ele, aceasta le face un suflet lipsit de minte. Sufletul care a cunoscut pe Domnul stă pururea înaintea Lui cu frică și iubire și atunci
stă pururea înaintea lui cu frică și iubire și atunci cum mai este cu putință ca el să iubească și să vorbească cu animalele din ogradă, cu pisici și câini? Aceasta înseamnă că Domnul a uitat iubirea lui Hristos de a iubi pe Dumnezeu din toată inima, din tot sufletul și din tot cugetul său. Fiarele sălbatice, animalele din ogradă și toate viețuitoarele sunt pământ. Și noi nu trebuie să ne legăm mintea cu ele de pământ, ci să iubim cu toată puterea minții pe Domnul, pe Maica sa preacurată, ocrotitoarea noastră și pe sfinți și să-i cinstim. Ei se roagă pentru noi și se întristează atunci când călcăm poruncile lui Dumnezeu. Vreau mai să adaug, când spune de iubirea de vrăjmaș, de Sfântul Siluan, a murit în 1838, el era din Rusia, deci practic mare parte din 1917 și chiar dinainte, mare parte din ultima jumătate a vieții lui s-a suprapus cu prezența comuniștilor în Rusia, bolșevici. Și există undeva o notă în cartea aceasta în care Sfântul Siluan vorbește cu cineva de la mănăstire despre acești bolșevici și persoana respectivă îi spune că aceia se vor duce în iad. Sfântul Siluan spune ceva în sensul, spun din memorie, că nu are importanță chiar dacă aceea oprimă, deci atacau biserica, comuniștii au fost împotriva bisericii la un moment dat, chiar dacă ei sunt dușmanii bisericii, noi trebuie să-i iubim și să ne rugăm pentru ei. Deci aceasta spunea Sfântul